Un șofer ghinionist a plonjat cu mașina în râul Someș. Incidentul nefericit s-a întâmplat după ce șoferul a pierdut controlul volanului într-o curbă, n-a mai putut redresa autoturismul direct în apele rece ale râului Someș, care străbate orașul Cluj-Napoca. Din fericire, bărbatul aflat la volan a reușit să iasă din mașină înainte ca aceasta să se umple cu apă și a ajuns pe mal cu ajutorul unor trecători. El a fost preluat de echipajul venit la fața locului, dar a refuzat să fie transportat la spital. Autoturismul a fost aproape complet scufundat.